Gametogeneza cuprinde spermatogeneza și ovogeneza. Spermatogeneza este procesul de formare a spermilor și începe la pubertate. Cuprinde următoarele faze: spermocitogeneza și spermiogeneza. Spermocitogeneza și spermiogeneza. Spermocitogeneza, care cuprinde perioada germinativă sau de proliferare și perioada de creștere și de maturizare. Spermocitogeneza, care cuprinde perioada germinativă sau de proliferare și perioada de creștere și de maturizare. Spermocitogeneza, care cuprinde perioada germinativă sau de proliferare și perioada de creștere și de maturizare. Spermiogeneza, în perioada de proliferare, celulele germinale ale tubilor seminiferi încep să se dividă activ și să dea naștere unor celule mici rotunde numite spermatogonii, care au un reticul endoplasmatic bogat. Perioada de creștere și de maturizare se manifestă prin aceea că spermatogonile acumulează material nutritiv, devenind spermatocite de ordinul întâi. Sunt cele mai mari celule din linia seminală și suferă două diviziuni succesive. O primă diviziune heterotipică, reducțională, din care rezultă spermatocitele de ordinul 2, celule care conțin numai jumătate din număr de cromozomi, și spermatocitul de ordinul 1, 22 de cromozomi. A doua diviziune de maturație este o diviziune homotipică ecuațională, în care din spermatocitul de ordinul 2 rezultă spermatidele, celule mici care conțin același număr de cromozomi ca și spermatocitele de ordinul 2 și care prin spermatogeneză se transformă direct, fără diviziune, în sperme mature. Spermile devin mobile numai în lichidul spermatic, produsul de secreție al glandelor anexe spermatice, veziculele seminale și prostata. Ele sunt expulzate odată cu sperma prin actul de ejaculare. În spermă, printr-o singură ejaculare, se elimină aproximativ 300 de milioane de spermii. O spermie matură are aspect flagelat și este alcătuită dintr-un cap, o piesă intermediară și o coadă. O spermie matură are aspect flagelat și este alcătuită dintr-un cap, o piesă intermediară și o coadă.